One Stop Engineering Solutions. Viziunea STEP Project este de a inova și de a explora soluții durabile capabile să comunice caracteristicile cheie ale unui brand. Operăm cu autonomie completă, gestionând proiectul dumneavoastră de la concept, proiectare și producție până la aprobare și autorizare. Căutăm mereu modalități de a adăuga valoare în tot ceea ce facem. Suntem combinația perfectă de creativitate, inovație tehnică și know-how. Echipa noastră de ingineri cu experiență extinsă și echipamentele noastre de ultimă generație oferă cea mai bună calitate produselor noastre. Oferim o varietate de soluții de inginerie și proiectare și le alegem împreună pe cele mai potrivite pentru strategiile companiei dumneavoastră. Proiectăm, construim, optimizăm și certificăm orice soluție, asigurându-ne că viziunea dumneavoastră devine realitate. De la planșa de desen la execuție impecabilă, inginerii noștri livrează concepte durabile cu un potențial practic și creativ ridicat. Echipa noastră tehnică asigură toate desenele și proiectele tehnice pentru îndeplinirea cerințelor speciale cerute de autoritățile aeroportuare și centrele comerciale. STEP Project alocă întotdeauna o echipă dedicată fiecărui proiect, cu oameni calificați pentru sarcinile specifice proiectului. STEP Project. One Stop Engineering Solutions.